Performanță uriașă a Americii. La sfârșitul anului 2023, datoria guvernamentală a ajuns la uriașa sumă de 34.001 trilioane de dolari. Limita de îndatorare a guvernului aprobată de Congres fusese de 31,4 trilioane de dolari, dar la jumătatea anului 2023, limita a fost depășită. Tot ce ținea de finanțările guvernamentale urma să devină nesustenabil. Ministerul de Finanțe al țării a fost nevoit să recurgă la măsuri de urgență pentru a-și putea continua operațiunile financiare. În cele din urmă, administrația americană a cerut Congresului să mărească limita datoriei. Republicanii care controlează Camera Reprezentanților au fost de acord să ridice plafonul datoriei, dar sub rezerva unor reduceri bugetare semnificative. Pe 3 iunie 2023, președintele Joe Biden a semnat un proiect de lege aprobat anterior de Congres pentru creșterea plafonului de îndatorare. Dar aceasta nu este decât o soluție temporară. Conform previziunilor, noua limită va fi atinsă pe 2 ianuarie 2025. Președintele Băncii Centrale Americane, Jerome Powell, a declarat că, pe termen lung, SUA se află pe o cale fiscală nesustenabilă pentru că datoria crește mai repede decât poate să crească economia. Situația devine tot mai complicată. Arabia Saudită, iunie 2024, cochetează să intre în BRICS și împreună cu alte țări își propune să renunțe la dolar în comerțul internațional și în tranzacțiile cu petrol. Țările lumii au faima lor. China, fabrica lumii, Rusia exportă gaz, India livrează software, Franța parfumuri, Germania mașini, Grecia, Italia, Spania sunt faimoase prin turism. Dar America, ea exportă tehnologie high level și dolari, sub formă de împrumut. Și totuși, dolarul domină schimburile comerciale ale lumii. 58,36% din rezervele lumii sunt în dolari, 20,5% în euro și numai 2,7% în yuanul chinezesc. În ciuda datoriilor guvernamentale uriașe, dolarul este încă privit ca fiind moneda de refugiu în vremurile de criză. Astfel, întreaga economie mondială susține datoria americană. Asta înseamnă putere. Sunt peste 100 de ani de când America domină istoria lumii, dar și afacerile ei. Apusul marilor puteri europene la sfârșitul primului război mondial a adus pe scenă o putere nouă, flămândă de putere și de autoritate, care a umplut locul lăsat liber de puterile slăbite ale lumii după Marele Război. Președintele Robert Woodrow Wilson a fost cel care a impus condițiile la conferința de pace de la Paris din 1919 și ratificate prin Tratatul de la Versailles. De atunci, afacerile lumii se stabilesc la Washington, D.C. Desigur, nu toate națiunile lumii sunt încântate de starea de fapt din politica prezentă, dar, deși dă semne de slăbiciune, America încă este acolo. Sub o conducere autoritară, China, puterea economică ce se ridică și amenință rolul dominant al Statelor Unite, slăbește vizibil autoritatea leadership-ului american. Acum se pare că America este pândită de colapsul financiar. Țările BRICS simt miros de sânge și încearcă o schimbare fundamentală în afacerile lumii. Marea întrebare pentru țările care ezită asocierea cu una dintre părți este cu privire la apusul puterii americane. Va fi? Poate, spun unii. Dar când? Și totuși, o lecție de profeție biblică ar oferi mai multe răspunsuri decât întrebări. Pentru că profeția spune, nu, America nu va cădea. Capitolul 13 din Cartea Apocalipsei descrie răspicat destinul ei în vremurile finale ale istoriei Pământului. Pe cine n-ar interesa un astfel de subiect? Detalii uimitoare sunt prezentate în materialul Top 7 lucruri din Biblie despre destinul Americii, cu Opinia Production.